duci împreună și la bine și la greu, ajutați în primul rând de Dumnezeu. Împreună împărțind aceeași povară, nimeni ca ei nu se compară. De la 14 și 5 ani au început să facă bani, trecând amândoi peste ani, certuri în familie, necaz și amăgiri, dar cu zâmbetul pe față și întregi la firii. Ei au împărțit aceeași masă, dormind împreună în aceeași casă. Nu s-au dat bătuți, nu au zis niciodată lasă, cu gândul că oricum nimănui nu-i pasă. Frații adevărați nu e nimeni ca ei, au mers înainte, nu s-au dat smeri, oriunde și oricând mereu alături, semănă prea bine din aceleași țesături. Frații adevărați nu e nimeni ca ei, au mers înainte, nu s-au dat smeri, oriunde și oricând mereu alături, semănă prea bine din aceleași țesături. Asta e cu dedicație pentru Narcis și fratele lui Florin, cei mai adevărați înfrățiri. Dacă-i vorba de probleme, un apel și se rezolvă. Vine vărul și vă aruncă ca o bombă. Fii atent ce zic pe strofă, în câțiva ani o să-i vezi îmbrăcați la stofă. Atâtea experiențe, amintiri frumoase, probleme rezolvate și întoarse. Ei niciodată nu se vorbesc pe la spate, au reușit să facă bani și fără carte. S-au iubit și se iubesc, împreună au tot ce își doresc, trăind fiecare moment la maxim și nu le oprim.